Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Săgetător. Voi începe cu partea de tranzite astrologice, urmând ca în a doua parte să vedem ce ne spun cărțile oracol și de tarot. Așadar, luna a debutat încă din data de 2 octombrie cu luna nouă din balanță sau cu acea faimoasă eclipsă de soare, care pentru voi a avut loc în casa 11-a. O lună nouă înseamnă întotdeauna noi direcții, să ne reorientăm, să vedem ce putem aduce nou în viața aceasta. O eclipsă de soare are de 2 ori mai mult impact asupra noastră, întrucât vine cu un simț al urgenței, cu o nevoie neapărată de a face ceva anume. Balanța este arhetipul relațiilor, iar această lună nouă ne poate aduce deopotrivă uniunea sau dislocarea relațiilor în funcție de modalitatea în care gândim noi sau de ceea ce ne dorim, cum vibrăm și cu ce rezonăm. Casa aceasta 11-a pentru voi reprezintă viitorul, țelurile înalte, ascensiunea voastră, numele, renumele, faima, prestigiul. Reprezintă și anturajul, grupurile din care faceți parte. Așadar, pot apărea fel și fel de schimbări la nivel de grupuri de prieteni sau de grupuri de oameni pe care să-i cunoașteți acum. Poate fi vorba despre schimbarea planurilor de viitor, despre parteneriate noi, clienți, planuri de afaceri care acum, dacă sunt bine organizate și puse pe hârtie, pot deveni posibile. Mai poate fi vorba și despre o căsătorie sau o relație stabilă pe care acum să o duceți la un alt nivel, să aibă un viitor frumos înainte, și toate aceste lucruri sunt posibile pentru voi, pentru că ceva din ceea ce a fost amânat acum poate fi reluat și veți înțelege exact despre ce este vorba imediat. Mai apoi, vom avea parte de retrogradarea planetei Jupiter în Gemeni, în opoziție cu casa voastră întâi, respectiv pe zona relațiilor în casa a 7-a. Gemenii sunt arhetipul comunicării, iar Jupiter cel care ne ajută să ne extindem, să ne dezvoltăm. Lucrurile iau amploare sub un tranzit al lui Jupiter. În acest context, lucrurile se restrâng sau poate reevaluăm ceea ce a fost discutat. Poate ieșim din tenebra gândurilor noastre, poate aducem claritate sau este nevoie de mai multă claritate când vine vorba despre clienți, parteneri de afaceri, prietenii cei mai buni sau partenerul de viață. Asta poate însemna ne răzgândim, ne-am planificat nunta logotna și nu o mai facem pentru că au intervenit alte lucruri. Sau poate fi vorba despre faptul că ducem o relație la alt nivel pentru că atât am discutat despre aceste lucruri încât acum luăm hotărârea să o facem și gata. Mai poate fi vorba despre reevaluarea contractelor cu ai voștri clienți, parteneri de afaceri, reevaluarea strategiei de marketing, de vânzare, de cumpărare, în funcție de activitatea pe care o aveți voi în mod recurent. Pot apărea aici oameni din trecut, oameni cu care ați avut aspirații înalte, oameni la care ați avut așteptări, poate, și acum toate acele lucruri pot fi luate de la capăt, reevaluate, revizuite, rediscutate, pentru ca voi să aveți parte de un desnodământ fericit. Urmează apoi reluarea mersului direct a planetei Pluto prin Capricorn. Pentru voi se întâmplă acest lucru pe zona banilor, casa a doua. Pluto a tot transformat din anul 2008 pentru voi acest sector important din viața voastră. Aici regăsim stima de sine. Capricornul înseamnă seriozitate, organizare, asumarea responsabilității. Sunteți foarte responsabili când vine vorba despre materia primă, despre resursele voastre financiare, poate și la nivel de stimă de sine, așa nu vă lăsați ușor intimidați, poate fi vorba și despre promovare. Așa se face că o perioadă lungă de timp Pluto a tot făcut dansul înainte și înapoi, în Vărsător și în Capricorn, însă va mai sta puțin aici pentru a vă oferi vouă transformarea totală. Promovarea sau hotărârea de care aveți nevoie, determinarea, voința pentru a vă schimba viața, pentru a vă spori veniturile. Un Pluto în casa a doua aici în Capricorn înseamnă magnat, milionar, multimilionar, cum vreți voi să-i spuneți. Asta nu înseamnă că toată lumea poate ajunge acolo dacă nu dedică timp, disciplină și determinare planurilor pe care le are. Mai apoi energia se schimbă când avem parte de ingresul planetei Mercur în semnul Scorpionului, iar asta se întâmplă pentru voi în casa a 12-a. Scorpionul este semnul transformării, este autodistrugerea și nevoia de reînviere, de transformare, de regenerare, precum pasărea Phoenix. Casa a 12-a este o casă ocultă, este o casă misterioasă. Este cumva ce se întâmplă după cortină, informațiile la care prea puțin sau prea puțin avem acces.
casa inconștientului și a mentalului colectiv. Planeta gândirii aici vine și sapă foarte adânc, pentru că Scorpionul reprezintă noroiul, adâncurile întunecate și scoate la suprafață. Fie discuții tabu, fie mistere, fie vă sunt încredințate secrete care poate au legătură cu voi sau nu. Fie este vorba despre deslușirea misterului vieții. Scorpionul înseamnă și psihologie, și ocultism, și ezoterism. Ceva ce ține de alchimie. Voi în această lună puteți alchimiza. Ce anume? Păi ceea ce v-ați planificat voi pentru viitor și nu va ieși până acum se poate, ceva ce are legătură cu afacerile, cu prietenii, cu relația pe care poate o aveți, se produce așa un fel de transformare pe care sigur că voi o susțineți, nu vine de nicăieri sau nu pică din cer. Apoi evenimentele sunt amplificate de luna plină din Berbec, iar pentru voi aceasta se petrece pe casa a 5-a a romanței, a idilei, a copiilor, a copilăriei, a bucuriei vieții, a proiectelor pe care voi le aveți în minte, a pasiunii, a hobby-urilor, dar și a riscurilor. Iar luna plină spune stop joc, a venit timpul să tragem o concluzie sau să reevaluăm, să modificăm ceva. Berbecul este arhetipul verbului a fi. Cine sunt eu, ce vreau eu, ce-mi face mie plăcere, ce mă bucură. Unde sunt eu impulsiv, pentru că are așa o notă de impulsivitate. Și pentru că eclipsa aceasta s-a produs pe axa identității și a relațiilor, berbecul înseamnă pe alocuri război, iar balanța liniște și pace. Cumva vă eliberați de tensiune. Tot ce înseamnă aici berbecul pentru voi, de luptă, de zidurile pe care poate vi le-ați pus sau de obstacolele pe care vi le-au pus alții. Pentru un viitor mai bun, pentru că acum aveți cum, avem curaj. Pluton ne ajută. Jupiter ne permite accesul la schema foarte amplă a lucrurilor, ne oferă informații care anterior ne-au scăpat din vedere. Puteți avea copii, puteți să vă bucurați de lucruri, puteți să călătoriți, puteți fi promovați sau vă puteți întâlni alesul sau aleasa. Mai poate însemna că în sfârșit trecem de la etapa de iubiți, când ne întâlneam din când în când sau când trăiam în concubinaj, la cea de soț și soție. Sunt lucruri bune, să ne bucurăm. Mai apoi, Venus își începe tranzitul prin Săgetător la voi pe casa 1 și este o nevoie constantă, așa, să faceți lucruri noi. Este o viziune foarte optimistă despre viață, vă simțiți mai ușurați, parcă treceți la următoarea etapă. Săgetătorul, voi sunteți semnul expansiunii, călătorului șade bine cu drumul sau înțeleptului cu cărțile. Cunoașterea. Totul este despre cum atrag acum lucruri noi. Simt nevoia să mă dezvolt. Dezvoltare personală, poate fi vorba și despre faptul că vreau să-mi schimb look-ul, poate fi vorba și despre dietă pe care o puteți ține acum, poate fi vorba și despre îndrăzneală mai multă sau poate fi vorba despre clicul acela de care toți avem nevoie să pornim ceva nou în viață. Poate fi și atracție, poate fi și senzualitate multă, să fiți așa cumva mai mult ca de obicei băgați în seamă sau să întâlniți pe cineva. Este o lună în care pentru voi dragostea plutește așa în aer. Și apoi soarele își începe tranzitul prin Scorpion în casa a 12-a și clar aprinde acolo lumina. Niște lucruri din trecut pot ieși la suprafață. Vă puteți prinde așa, precum înțeleptul satului, despre niște scheme care au loc în jurul vostru sau în lume. Veți ști cum să vă protejați, unde vă este locul, în ce să vă implicați și în ce nu. Pentru că, uite, constant, orice ar veni către voi, voi aveți această capacitate de a alege luptele pe care vreți să le duceți pentru a câștiga, de fapt, războiul, metaforic vorbind, desigur. Să vedem acum ce ne spune și energia oracolului. S-a ascuns aici o carte. Norocul. Trifoiul cu 4 foi. Nu este parte din schema pe care voiam să o fac, dar uite că sunteți norocoși. Non-dualitate, numărul 49. Negru sau alb. Ceea ce trebuie să se întâmple, se întâmplă și asta îi se datorează, să știți, lui Pluton când intră în mers direct în Capricorn pe casa banilor acolo și a stimei de sine. Practic, hotărâre. Am luat niște hotărâri și nu mă abate la plan. Este foarte, foarte bine. Numărul 4 reprezintă casa în care sunteți voi și casa a noua reprezintă chestiuni legale, studii aprofundate, reprezintă lege, reprezintă străinătatea sau chestiuni geopolitice. Practic, poate fi în discuție aici dacă mă mut sau nu mă mut în afara țării, poate fi vorba despre schimbarea locului de muncă, să mă extind din plan local în plan internațional, tot soiul de lucruri care au legătură sau, uite, în sfârșit știu
Ce este în mână nu este minciună. O lună foarte directă, așa, pentru voi, fără prea mari bătăi de cap. Și aici avem elementul de pământ și casa 11, da? Planuri solide de viitor, pentru că, așa cum am spus, voi ați avut parte de eclipsă pe casa 11, în balanță. Parteneriate, știu cine mi este alături, știu ce am de făcut, alături de ce oameni, știu că aceștia pe care îi păstrez în viața mea nu mă dezamăgesc. Știți vorba, spune-mi lângă cine ești ca să-ți spun unde vei fi peste 5 ani. Ceva de genul acesta. Începe o nouă etapă pentru voi și este o etapă îndrăzneață. Sunt lucruri care poate par de neatins, însă energia vă va ajuta să susțineți toate aceste demersuri, atâta vreme cât voi sunteți hotărâți și consecvenți. Oh, și curcubeul, ce frumos! Și casa a 6-a. Foarte, foarte frumos. Voi nu veți avea tranzite prin casa a 6-a, dar aici lucrurile ne spun în felul următor. Rutina. O rutină foarte sănătoasă, un program mai flexibil, un echilibru mai bun între casă și serviciu, o sănătate mai bună, armonie în casă. Practic, aici, vedeți, avem un frigider, care este un simbol al vieții domestice, al locului unde eu mănânc, mă simt bine și mi-este confortabil. Mai reprezintă și resurse primare, practic bani ca să-mi asigur traiul. Iar voi puteți avea toate aceste lucruri pentru că la locul de muncă se pot petrece anumite evenimente care să vă ajute să promovați sau să aveți parte de o mărire, de o creștere a veniturilor. Dacă nu este o mărire direct, un bonus poate fi, sau dacă nici de bonusuri nu este vorba, atunci puteți avea parte măcar de stabilitate sau de lucruri pe care le puteți începe pe lângă locul de muncă. O extindere cumva în mediul online care pe voi să vă ajute să vă supliniți veniturile. Să vedem acum ce ne spune și tarotul. Puterea. 3 de cupe, 3 de bâte și regele de cupe. Aici pentru voi energia spune în felul următor. În sfârșit a venit vremea să faci pasul. În sfârșit facem pasul, pentru că este vorba și despre relații. Îmi iau inima în dinți și gata, fac ceea ce trebuie să fac. Nu mai amân, nu mai zăbovesc, m-am hotărât să curăț ceea ce nu funcționează în viața mea. În zona relațiilor de iubire, uite, este aici cineva foarte puternic sau este cineva care te găsește, te vede, te regăsește, foarte magnetic, foarte sexy, pentru că Venus în Săgetător este sexy, este jucăuș așa. Bucurie și evenimente pe care le aștepți cu mare, mare drag sau poate fi revederea cu cineva drag. Aici este o confirmare că ceea ce tu aștepți să ți se întâmple, ți se poate și întâmpla. Să ne reamintim că noi aici vorbim despre un potențial pe care voi îl puteți manifesta în funcție de lucrurile cu care rezonați. Pe lângă tot ce am spus, lucrează și harta voastră natală și viața voastră, suma tuturor gândurilor. De ce spun asta? Pentru că eclipsa s-a produs în conjuncție cu nodul sud karmic și acolo este vorba despre experiența anterioară, tot ceea ce ați făcut voi până acum. Dacă luați din experiența voastră de viață și nu repetați ceea ce nu a funcționat sau vă eliberați de obstacole, de gânduri limitative, de tipare limitative, atunci viitorul vostru poate străluci. Cei care sunteți în relații deja formate, cumva primiți o confirmare, ceea ce sperați voi, din nou se poate îndeplini. Pornim la drum și nu mai este cale de întoarcere. Este armonie, sunt călătorii, poate fi și o lună de miere pentru unii dintre voi aici. Este vorba despre confirmare. Regele de cupe este arhetipul peștilor și cumva este ca și când nu trebuie să mă întrebi tu, pentru că deja știi ceea ce simt pentru tine, iar în această lună s-ar putea să fie așa o explozie emoțională de sentimente a cuiva pentru tine, declarații de iubire, lucruri care sigur că sunt încântătoare și plăcute auzului. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici și dacă v-ați despărțit recent, și dacă v-ați despărțit acum ceva timp, pentru unii dintre voi cineva a rămas cu gândul la voi. Însă, din ceea ce îmi spune mie energia aici, este ca și când nu a fost cale de întoarcere, nu a fost loc de interpretare. Voi veți ști mai bine cum rezonați cu aceste mesaje. La nivel de plan material se întâmplă niște lucruri bune, ceea ce voi ați așteptat. Managerul vostru, managera voastră, ceva
se întâmplă de bine aici, este ca și când sunteți recunoscuți sau ar trebui să vă cereți unii dintre voi drepturile, pentru că nu este ca și când dacă semnați în fiecare zi condica și faceți un act de prezență la locul de muncă, voi și știți cât de apreciați sunteți. Și poate ar trebui să spuneți, ok, cum am performat, aș vrea un feedback, pentru că în urma rezultatelor mele eu consider că merit mai mulți bani sau un titlu, o poziție mai bună în companie sau aici unde lucrați voi. În zona medicală sau emoțională, vindecarea voastră vine din bucurie cu bucurie. Voi sunteți un semn al distracției și debordați așa de voie bună. În general, săgetătorii sunt optimiști, cei cu soarele în săgetător. Apoi, este vorba despre evenimente la care puteți participa, evenimente care vă vor ridica foarte mult starea de spirit, evenimente de unde veți putea extrage idei, veți putea cunoaște oameni și o nouă viziune despre viață. Vă motivează și vă ambiționează ceva. Aceasta este luna plină din Berbec. Este o carte a Berbecului, care se produce pentru voi în casa a 5-a și este ca și când aveți confirmarea că cineva vă iubește, puteți întâlni pe cineva sau acum vă convingeți că ok, m-a iubit sau n-am fost eu de vină cel puțin, și asta ajută în vindecare, în parcursul vostru de dezvoltare personală în viață. Regele de monede, un soț. Cavalerul de monede. 2 de bâte. 5 de bâte. Uite, voi așteptați cu nerăbdare ceva să se întâmple și să știți că ceea ce așteptați voi se întâmplă. Însă nu este acum momentul, iar energia vă recomandă să nu fiți chiar nerăbdători. Aici, în zona relațiilor, unii dintre voi, așa cum am explicat, având în vedere că se produce luna plină pe casa a 5-a, care are legătură cu romanța și idila, puteți primi o cerere în căsătorie și cumva unii dintre voi știți că a venit momentul, că trebuie să faceți un pas sau vă doriți să faceți un pas, dar pasul respectiv întârzie să apară. Uite ce interesant și ce amuzant deopotrivă avem aici aspectat acest lucru. Chiar dacă aveți un partener care vă iubește, cumva partenerul este cu gândul la treburile sale și voi vreți să se întâmple ceva mai tradițional, casa a 5-a. Avem 5 de bâte, care înseamnă un impuls, parcă mă enervez așa că nu spui odată ceea ce vreau, sau poate fi vorba despre o mică confuzie așa la nivel emoțional, nici eu nu știu ce vreau, sau unde dai și unde crapă. Pot apărea niște schimbări din acestea de tip surpriză în această lună, la modul că voi vă așteptați la o promovare din partea companiei unde lucrați voi și vă treziți într-o zi cu un mail, o notificare din partea altei companii care vă curtează și vă face o ofertă de nerefuzat. Apoi atunci să vedeți dilemă, pentru că veți avea alegeri. Va trebui să faceți o strategie foarte bună și să analizați către ce vă îndreptați. Puteți întâlni pe cineva în această lună, doar că există aici o tendință de a fi impulsiv, să încercați să o temperați, nimic bun nu iese neapărat din impuls, tocmai că există o urgență de a vă asigura viitorul sau vreți cu nerăbdare să se întâmple ceva, să intrați într-o relație. Nu grăbiți lucrurile, se întâmplă toate în timp divin. În zona planului medical s-ar putea să fie ceva ce vă supără aici, să fie o chestie legată de inimă, de stomac, poate să fie din cauza stresului, tensiune arterială, aritmie, tahicardie, tot soiul de lucruri care sunt efecte secundare a unei alte condiții medicale. Să fiți atenți la aceste lucruri. Unii dintre voi mi-arată aici că aveți nevoie de mai multă liniște, că sunteți expuși cumva unui stres cam nejustificat. Și faetonul, lucruri care iau amploare. Vedeți casa aceasta așa? Revenim asupra unor idei, revenim asupra unor lucruri pe care le-am mai discutat, dar care nu s-au fructificat, nu au dus nicăieri și acum trebuie neapărat să vorbim despre asta. Hai să vedem ce putem face, chiar dacă suntem ocupați. Să ne căsătorim, sau poate fi vorba despre niște prieteni care vă încalcă spațiul personal, întrec puțin limita și să-i puneți un pic la punct, sau poate fi vorba despre un plan, o strategie de marketing pentru atragerea unor noi clienți. Pot fi tot soiul de lucruri care apar, vă scot așa puțin din zona de confort, dar sunt înspre binele vostru. Să vedem mai departe.
sursa creatoare a tuturor lucrurilor și numărul 31. Se naște ceva. Poate fi vorba și despre copii, despre discuția de a avea copii, planuri să aveți copii. Poate fi vorba despre copiii voștri, dacă deja aveți, pentru că au ei o neliniște, se întâmplă niște lucruri, au niște mici blocaje și voi veți fi foarte concentrați în a-i ajuta să le deblocheze. Ideal ar fi să-i ajutați să le deblocheze singuri, să nu interveniți voi pentru ei. Poate fi vorba aici despre cineva care își bagă nasul acolo unde nu-i fierbe oala, știți vorba din nou. Poate aveți pe cineva care se tot interesează sau intervine aici în treburile voastre și ale partenerului vostru de viață și a venit vremea să puneți la respect, așa. Dacă se comportă intruziv, dacă are o atitudine invazivă, sau poate fi vorba despre faptul că puteți face ceva nou. Ceva nou. Aici mai poate fi vorba despre un șef, o șefă, dar care până la urma urmei vă dă pace. Și mesaj de pace. Până la urma urmei vă dă pace. Vă găsiți liniștea în această perioadă. Aveți casa a treia. Voi trebuie să învățați. Sunteți într-o perioadă în care trebuie să învățați foarte multe lucruri, să acumulați informații noi, să vă mai luați certificări, să vă îmbunătățiți aptitudinile pentru că va fi nevoie de ele sau pentru că vreți voi așa pe partea de dezvoltare personală. Sau poate fi vorba despre un parcurs academic sau gimnazial, mă rog, școlar al copiilor voștri, care până la urmă se vor liniști. Trec printr-o perioadă de acomodare. Aici vorbim despre teama de necunoscut a copiilor voștri sau poate a voastră și atunci cumva să aveți grijă că le transmiteți o stare de neliniște, iar dacă ei sunt neliniștiți, cu inima deschisă, cu inima blândă, cu multă înțelegere și cu multă răbdare, pentru că aici regele de cupe este neclintit, să lăsați lucrurile să se întâmple, pentru că totul este un proces ciclic și treceți doar printr-o etapă, care nu va fi la nesfârșit. Hai să vedem și talismanele ce ne spun. Prietenii nu mint. Și proverbul nu mor caii când vor câinii. S-ar putea să aveți în preajma voastră prieteni care nu s-au schimbat în timp, au trecut ani peste ei și ei au rămas aceiași și a venit vremea să reevaluați puțin povestea asta, relația voastră, pentru că orice ați spune voi este ca și când din punctul lor de vedere nu se poate. Alegerea vă aparține dacă vă desprindeți și vă identificați voi cu ceea ce se întâmplă acolo sau ascultați de intuiția voastră pentru a ajunge la euul vostru autentic. Sunteți mai puternici decât pare. Cineva aici s-ar putea să fie intimidat de sclipirea voastră, de inteligența voastră și voi veți înțelege ce înseamnă asta. Tu ești constanta mea și folosește-l înțelept. Aici voi trebuie să vă bazați pe intelectul vostru și pentru că îl veți avea pe Jupiter în retrogradare acolo în Gemeni, să fiți atenți, să nu vă scape din vedere sau să nu luați niște hotărâri pe termen lung pe care ulterior să le regretați. O dorință ți se poate îndeplini și este ceva ce vine natural, nu te stresa, ți se întâmplă lucrurile în mod natural. Uite din nou, floarea vieții, floarea vieții. Pentru alții dintre voi, dacă aveți insomnie sau coșmaruri, să aveți grijă că vă culcați cumva încărcați, mai curățați-vă și voi câmpul electromagnetic, să vă mai faceți protecție așa. Se întâmplă ceva și nu vă vine să credeți sau cineva stă cu ochii pe voi și vă analizează așa până la cel mai mic detaliu, punctul și virgula. O persoană care, exact cum am spus, se simte intimidată de puterea voastră. Pe de altă parte, voi aici aveți puterea cu zâmbetul pe buze să treceți în această lună peste orice provocare sau obstacol. Uite, unii dintre voi veți simți nevoia să vă schimbați cumva aspectul fizic. Să faceți niște mici ajustări aspectului fizic. Mult spor în toate vă doresc. O călătorie. Puteți face o călătorie sau vă puteți lua un concediu. Sau aici este vorba despre un drum lung. A început un drum lung. Uite, un nou loc de muncă, o instituție, niște cursuri, o școală, o academie. Și aveți nevoie de răbdare. Uite, de răbdare. Zâna măseluță, poate este vorba despre drumuri la medicul stomatolog, începerea unei proceduri, așa, unei lucrări medicale.
Credința voastră, uite, este o uniune aici, sunt niște jurăminte, nu știu ce faceți, unii dintre voi vă căsătoriți, să aveți o căsnicie fericită, dacă este cazul, da, uite, muzică și voie bună, fertilitate, un copil, aveți planuri mari, planuri care sigur că sunt bune, pentru alții dintre voi este convingerea că nu ați făcut nimic greșit, așa cum am menționat, și pentru alții dintre voi este o confirmare. Chiar dacă cineva v-a supărat anterior, este o confirmare că, uite, suntem ceea ce suntem, că vă iubește, chiar dacă lucrurile poate nu au funcționat bine acolo, ați avut în voi, între voi și o persoană anume un zid și zidul acesta se putea dărâma doar cu acordul părților, nu doar de unul singur. Iar aici avem LG. Liga cea mare, schimbați liga, schimbați clasa, schimbați poziția, schimbați casa unii dintre voi sau pur și simplu vă maturizați, crește ceva, un proiect, o sarcină, crește ceva, este ceva frumos aici. Unii dintre voi veți umple un gol sau atenție la un gol, atenție la probleme cu dinții, cu tot ce înseamnă gol în stomac, senzația aceea de gol în stomac, atenție la gastrite, la tot soiul de lucruri din acestea care vă pot crea senzația de gol în stomac. Alții dintre voi veți fi fix la țintă, marcați, v-ați marcat teritoriul sau atenție la infecții urinare, să nu intrați în vreun conflict din acesta de teritoriu. Pe de altă parte, mai înseamnă telefon, veți avea o lună foarte, foarte activă în care veți avea multe discuții de purtat sau veți afla niște informații acum. Și acum, dacă le aveți, ce faceți cu ele este întrebarea. Eu vă mulțumesc tare mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, să ne reauzim cu bine pe data viitoare. Pa, pa!